Comunitatea europeană privește cu îngrijorare spre Slovacia. Partidul populist pro-Rusia al fostului premier slovac Robert Fico a câștigat alegerile parlamentare potrivit agențiilor de presă internaționale. După numărarea 99% dintre voturi, populiștii au obținut 24%, în timp ce social-liberalii pro-occidentali din Partidul Slovacia Progresistă au obținut aproape 16% din sufragii. În jurul acelui scor se situează și al treilea partid, cel social-democrat. Analiștii politici sublinează că formarea unui nou guvern la Bratislava depinde acum de poziția partidelor mai mici pentru formarea unei coaliții guvernamentale. Robert Fico a declarat în campania electorală că în cazul în care va reveni în scaunul de premier, va pune capăt ajutorului militar acordat Ucrainei.